Doamne Dumnezeule, cel atotputernic și milostiv, îți mulțumesc pentru această nouă zi pe care mi-ai dăruit-o. În această dimineață de vineri, mă închin în fața Ta cu smerenie și recunoștință, cerându-ți binecuvântarea și călăuzirea Ta. Îți mulțumesc, Doamne, pentru grija și dragostea Ta necondiționată, pentru pacea și bucuria pe care le revărs asupra vieții mele. În această zi, te rog să-mi dai puterea și înțelepciunea necesară pentru a trăi conform voii Tale. Sfințește, Doamne, gândurile, cuvintele și faptele mele, ca ele să fie plăcute Ție. Ajută-mă să fiu un instrument al iubirii Tale, răspândind bunătate și compasiune către toți cei pe care îi întâlnesc. Te rog, Doamne, să mă ocrotești de orice rău și să mă conduci pe calea dreptății. Învață-mă să iert și să iubesc necondiționat, așa cum Tu ne-ai iubit pe noi. Luminează-mi calea și dă-mi puterea de a înfrunta provocările acestei zile cu credință și curaj. Îți mulțumesc, Doamne, pentru toate binecuvântările Tale și pentru harul Tău infinit. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, mă rog. Amin. Fie ca această rugăciune să-ți aducă pace și binecuvântare în ziua de vineri și să te apropie de Dumnezeu.